Stimați ecrivanți, cu deosebită considerațiune declar deschis acest cenaclu junime. Vă rog, aplaudați-l pe tânărul debutant Mihai Eminovici. Somnoroasă. Somnoroasă păsărele. Pe la cuiburi se adună. Se ascund în rămânele. Noapte bună. Într-o vreme în care oamenii citeau cărți, nu statusuri, De ce ai fugit de la cenaclu de zici că te-au fugărit la cireșe? M-am făcut de râs. părul facial era totul pentru un bărbat. Publicul nu vrea rime complicate. N-ai văzut ce prinde la tineret în ziua de azi? Ritmuri simple, versuri despre iubire, despărțire, mare, soare. Dar un poet spân avea să schimbe regulile jocului. Tu ai darul slovelor, dar te teme a spune lucrurilor pe nume. Trebuie să scrii despre lucruri care te macină. Ce te macină pe tine, bădiță? Vreau să scriu despre metafizică, despre societate, despre viața fragilă și trecătoare. Vrei să mori sărac și bolnav? E timpul să plecăm de aici. Știu un tip la București, e mare dramaturg pe acolo. Domnilor, bun venit la capitală! Vreme trece, vreme vine, toate-s vechi și nouă toate. Ce e rău și ce e bine, tu te întreabă și s-o Conașule, nu mai fi așa de vesel. Dă-o și tu mai, nu știu, fii mai turmentat. Dar nu pot să fiu turmentat. Ia încerc un eritrohaic, să vezi ce iese măcar. Ia, fii atent la mine. Vreme trece, vreme vine, toate-s vechi și nouă, toate ce e rău și ce e bine, tu te întreabă și socoate, nu spera și nu ai teamă, ce e val, ca valul trece, de te îndeamnă, de te cheamă, tu rămâi la toate rece. Dacă ai avea o șansă, o oportunitate să devii cel mai mare slovangiu al țării, ai folosi-o sau ai trece pe lângă plopii fără soț? De la Nistru până la Tisa, tot românul plâns sumisa, că nu mai poate străbate de atâta străinătate. Te-am lăsat în colb cu versul tău arhaic, te servesc cu strofe în ritm iambic sau trohaic. Fii atent, bădiță. Ăsta e Vasile Pogor, un scriitor decent, dar un primar al Iașiului nemaipomenit. Ăla e Nicolae Xenopol, politician, diplomat, economist. El controlează finanțele organizației. Iar ăla e Titu Maiarescu, șeful bătrân. E omul care a scris teoria formelor fără fond. Cum ziceai că te cheamă? Mihai Eminovici. Nu e bine, ne trebuie un nume mai românesc. De acum încolo o să-ți punem Emin M. Nu, asta sună ungurește. Știu, Mihai Eminescu. Iancule, ea este Veronica, iubita mea. Dragostea pentru aceeași femeie i-a îndepărtat. Cum ai putut să-mi faci una ca asta? Iartă-mă, Mihai. Tu ești poet talentat, dar el e dramaturg. Și dramaturgia e pe val anul ăsta. Ai dezonorat-o pe Veronica! De acum suntem șogori pe viață. Au ajuns pe culmile gloriei, dar apoi gloria le-a dărâmat prietenia. Însă dragostea de țară i-a făcut să treacă peste rivalități. Da, ne riscăm viețile. Dar le riscăm pentru ca peste fix 138 de ani urmașii noștri să se bucure de o țară civilizată, în care cultura și educația să fie pe primul loc. Da, dar turcii mulți, noi suntem doar 10. Și să câștige singuri războiul de independență. 11. Șogori pe viață. Ion Creangă, Nu știu alții cum sunt, dar eu vreau niște independență. Ion Luca Caragiale, Sunt un cetățean și m-am turmentat. Mihai Eminescu Ce te legeni, turcule? și o mulțime de poeți la care n-ai fost atent la școală. Îți aduc cel mai tare blockbuster care nu va exista niciodată. Poezie, dramă, cafteală, arme care n-au niciun sens,
zero acuratețe istorică, dar bărbi bestiale. E timpul să afli tot ce n-ai învățat la școală, fiindcă nu s-a întâmplat. Serios, filmul ăsta nu există. Straight Outta Ipotești. În cinematografe, niciodată. Bădiță, nu te sfârși! Spune-mi, despre ce e vorba în glosă? Ce-a vrut să zică autorul?